Astăzi vom face un tort sicilian numit cassata. Ingredientele sunt 500 de grame de brânză dulce, 3 foi de tort pandispan, pasta de migdale, din 200 de grame migdale tocate, 200 de grame de zahăr, vopsea alimentară verde, 50 ml apă, fructe uscate, colorate, lichior pentru dulciuri dizolvat cu puțină apă, glazură pentru dulciuri, solidă, pe care o vom topi-o, 100 de grame de zahăr cu un pliculeț de zahăr vanilat, bucățele de ciocolată. Începem cu trecerea printr-o sită a brânzei, pe care am ținut-o în frigider după ce adăugăm 100 de grame de zahăr împreună cu pliculețul de zahăr vanilat. Amestecăm compoziția, cred că e mai comod. Mai adăugăm bucățelele de ciocolată, aproximativ 70 de grame, amestecăm și lăsăm crema în frigider pentru o oră. Acum vom întinde aluatul de migdale, presărăm puțin zahăr pudră pe o suprafață plană, e puțin delicată și seamănă mult cu o plastelină. Cu un cuțit tăiem mai întâi fâșii lungi, apoi o vom tăia figuri în forma de trapez. În același mod vom tăia 2 foi de tort pandispan. Căutăm să fie cât de cât egale. Resturile le vom folosi mai târziu. Pregătim și baza tortului din a treia foaie. Cu un cuțit facem conturul formei. Chiar dacă rămâne puțin mai mică, nu contează. Ca tortul să nu se lipească de fundul tăvii, vom folosi o peliculă așezând-o bine în forma noastră. Și acum trecem la compunerea părții laterale
așezând figurile de trapez în mod alternativ, una verde și una galbenă, bine compacte. Partea laterală e gata. Și acum așezăm baza tortului. O fixăm bine și o însiropăm cu puțin lichior dizolvat cu apă. Cu un cuțit nivelăm marginile în acest mod. Acesta e rezultatul. Scoatem crema din frigider și umplem tortul. Nivelând bine, și de data aceasta vom folosi o lingură pentru că e mai comod. Acum toate resturile de la foile de tort le vom așeza peste cremă, chiar și fărâmiturile. Le însiropăm puțin. Am pregătit un vas întins, destul de mare, cu care vom acoperi tortul și îl vom răsturna în acest mod. Deasupra punem o greutate și lăsăm să se odihnească în frigider pentru încă o oră. În acest timp, pregătim fructele uscate cu care vom ornamenta tortul. Bucățelele de cedru le vom tăia în fâșii subțiri, cu ele vom forma petalele florii. Tăiem în felii subțiri și portocalele. Și para la fel, o tăiem în felii. Mai tăiem și câteva cireșe în jumătate. Iar după o oră,
Scoatem din frigider tortul, dăm la o parte forma și pelicola și iată ce frumusețe! Acum pregătim glazura. Într-o cratiță mică punem câteva picături de apă, punem la foc și dăm drumul la glazura noastră, care este solidă. Când s-a topit toată, o întindem peste tort. Repede, ca să nu se răcească. Punem din nou la frigider pentru o jumătate de oră. După o jumătate de oră trecem la ornamentarea tortului. În mijloc așezăm câteva cireșe. Cu feliile de cedru formăm petalele florii. În mijlocul lor punem felii de pere. Între petale așezăm frumos feliile de portocale. Marginea tortului o decorăm cu cireșele rămase. Puteți decora tortul și după fantezia voastră. Tortul e gata, sărbători fericite, pe curând pentru o nouă rețetă!